La nivel european, robotica medicală este structurată strategic pe 3 ramuri majore: roboții clinici, roboții de recuperare medicală și cei asistivi. Cursul de robotică medicală este construit în jurul acestei strategii și a rezultatelor cercetărilor avansate din ultimii 15 ani ale Centrului de Cercetare pentru Simulare și Testare Roboți, CESTR, cu laboratorul său de robotică medicală, unic în România. Prin impunerea unei interacțiuni directe cu pacientul și personalul medical, particularitățile aplicațiilor medicale impun dezvoltarea și integrarea de noi structuri robotice inovative care să răspundă optim la cerințele medicale. Se pornește de la o idee definită de medici și se ajunge la un model experimental adaptat cerințelor aplicației. Robotica medicală integrează cunoștințele acumulate de voi anterior și deschide o lume complet nouă și atractivă, în care roboții devin instrumente puternice în mâna personalului medical, având ca și scop unic creșterea calității vieții. În cadrul disciplinei veți studia roboți paralel medicali, roboți colaborativi, KUKA IVA, ABB Yumi, Universal Robot UR5E, medii de programare și proiectare, Visual Studio, MATLAB, Siemens PLM, sisteme de comandă și control, Automation Studio, Sunrise și ROS. Astfel, cursul de robotică medicală vă propune o incursiune care îmbină armonios și structurat subiecte legate de interacțiunea intuitivă, interfețe de comandă, dezvoltarea de la concept până la nivel de model experimental al unor structuri noi robotizate pentru aplicații medicale și exploatarea performanțelor sistemelor robotice colaborative comerciale în diferite ramuri medicale.